Bună tuturor! Astăzi o să vă arăt colecția mea de slime. Deci, da, colecția mea de slime. O să dau camera la verișoara mea, că îmi trebuie ambele mâini. De pe cum se vede. Deci, da. Ăsta e numărul 1, dar ăsta nu chiar e favoritul meu, pentru că e cam lipicios pe cum se vede. Vedeți? Uite, am un pic aici, dar nu se vede pe camera. Deci, da. Punem asta la o parte. Ok. Ok, acum am asta. Ăsta îi, într-un fel, preferatul meu, dar totuși, da. Ăsta e foarte greu de băgat, dar da. Uite, scot o bucăție. Ăsta e foarte fain pentru că nu e lipicios și la fel ca foarte distractiv de jucat cu. Atunci, da. Și ăla e foarte frumos și îmi place mult. Deci, da. Acum am asta. L-a pus într-un tub de glicerină. Adevărat. De fapt, două a pus într-un... două, vedeți? Deci, da, uite. Pe cum se vede. Și ăsta nu e așa de lipicios, dar da. Și ăsta e fain, uite. Și e puțin harios cum iasă și da, uite. Se întinde bine. Ok, da. După aia am ăsta. Ăsta e roz. Și da, nici asta nu e lipicios. Și ăsta e vreo cam a doilea meu preferat. Imediat o să vă arăt preferatul meu. Deci da, vezi? Ăsta e puțin lipicios. Scuzați-mă pentru mână dinainte. Deci da, ăsta e puțin cam lipicios. Dar îmi place. Uitați. Dar numai auziți cum sună. Stați un pic. Să-mi întind un pic. Și da. Auziți. Nu e foarte mult. Iar eu la final am vrut să vă arăt trufe pe canalul Mara, dar slime-ul meu e foarte lipicios, știu, dar îmi place foarte mult, ok? Ultima încheiere. Deci, da, a fost foarte bine să vă vedem și da, sper că v-a plăcut episodul. Deci, da, da, și vă rog abonați-vă la canalul verișoarei mele, Briana. Mai exact, mă cheamă Briana Bucșa, la fel ca pe Mara, dar cu Briana. Da. Deci, da, abonați-vă la ambele canale, vă rog frumos. Deci, da, sper că v-a plăcut episodul și ne vedem la un nou episod. Mara, vorbește parcă ar fi un serial, se zice, la noul meu videoclip. Adevărat. Deci, da. Spune și tu ceva înainte să închidem. Pa! Da, și ce altceva? Vă rog să vă abonați la canalul meu și Alimara, dacă încă nu sunteți abonați. Și vă rog să deveniți fanii noștri. Da. Apropo, noi vom avea mare grijă să postăm lucrurile favorite de voi. Preferabile. Și comentați jos în comentarii dacă vrei să amestecăm toate slime-urile ăștia într-un singur slime. Spuneți în comentarii. Și cel care câștigă, ala să-l facem. Deci da. Ne vedem. Scrieți-ne cum să facem la comentarii, pentru că chiar am rămas fără idei amândouă. Deci da, vă rog. Dacă vă uitați cineva din familia noastră, vă rog, abonați-vă și sunați-ne sau ziceți-ne cum să facem la... Da, și scrieți în comentarii numele vostru, bine? Deci da, ne vedem la un nou episod. Pa!